Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână, la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă. Bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Alternative. Suntem în studioul Euronova TV Ungheni și vorbim astăzi despre implicarea comunității în procesele decizionale. Ce posibilități are cetățeanul simplu în procesul de luare a deciziilor? Cât de deschise sunt autoritățile în soluționarea inițiativelor comunitare la aceste, dar și multe alte întrebări? Încercăm să găsim astăzi răspunsuri împreună cu invitații mei. Dar până atunci vreau să vă aduc la cunoștință că emisiunea este realizată în format duplex, ceea ce înseamnă că în legătură directă cu studioul Euronova TV din Ungheni va intra și studioul Canal Regional din Chișinău, unde la fel avem invitați. Până însă a începe discuțiile propriu-zise, propun să urmărim un reportaj la temă realizat aici în orașul Ungheni, după care revenim. Locuitorii orașului Ungheni au participat la un prim exercițiu de implicare a comunității în procesele decizionale. În cadrul acestuia, unghenenii au avut ocazia să identifice problemele orașului și să propună soluții pentru ca acesta să fie mai prietenos cu membrii comunității. Reprezentanții celor 7 cartiere din Ungheni au format mai multe grupuri de inițiative care au venit cu diferite propuneri. Lista problemelor este foarte mare, în jur de peste 60 de probleme. Cel mai dificil a fost procesul de selectare a unei singure probleme prioritare pentru fiecare cartier și iată, în urma procesului de votare, să zic așa, au fost selectate 6 probleme care vor fi propuse spre finanțare și vor fi elaborate proiectele investiționale pentru aceste probleme. Procesul de consultări publice a fost organizat la inițiativa primăriei orașului Ungheni, în parteneriat cu Centrul Regional de Dezvoltare Durabilă Ungheni și primăria municipiului Cluj-Napoca din România. Proiectul a fost finanțat de către Guvernul Poloniei. Cel mai argumentat plan de dezvoltare a unui cartier a fost ales de către un juriu independent și a obținut peste 270.000 de lei. Consultările au avut loc mai multe zile, iar grupurile de inițiativă au fost asistate de experți pentru a identifica problema și găsi soluții. Avem și noi niște probleme primordiale, între care primul am și deci, cu culoare roșie l-am scris, deci amenajarea unui complex de odihnă, sport, exact comun tuturor cartierelor. Celălalt, extinderea iluminărilor stradale, amenajarea stațiilor de așteptare, dar asta, cum ați și spus, pot să mai fie și în proiecte mai mici. În urma deciziei juriului, învingător a fost ales proiectul prezentat de grupul de inițiativă din cartierul Dănuțeni. Este vorba de crearea unui teren de joacă, odihnă, agrement și sport. Acesta a fost dat în exploatare în luna noiembrie a anului 2016, iar pentru amenajarea terenului au fost cheltuiți 273.000 de lei, bani oferiți de Guvernul Poloniei și primăria orașului Ungheni. Un lucru în premier este aceea că încercăm să rezolvăm problemele cetățenilor într-un mod participativ, adică fiecare cetățean este implicat în procesul de propunere și rezolvare a problemelor care se confruntă cartierul. Pe această cale vreau să aduc mulțumiri tuturor cetățenilor care se implică activ în soluționarea problemelor orașului și anume acei cetățeni care cu adevărat duc o viață activă aici în orașul Ungheni. Cetățenii care au participat în cadrul consultărilor publice au enunțat mai multe probleme pe care le vor soluționate în cartierul lor. Printre acestea, iluminatul stradal, amenajarea terenurilor de joacă pentru copii și a zonelor de agrement, precum și crearea unei străzi pietonale. Cât de repede vor fi puse în practică aceste vise depinde de implicarea comunității în procesele decizionale, iar unghenenii au deja experiență. Așadar, am revenit aici în studioul Euronova Ungheni și acum aș vrea să prezint invitații mei, domnul Eduard Balan, viceprimar al orașului Ungheni. Bună seara, bine ați venit! Bună seara. Și doamna Svetlana Năstas, locuitor al orașului Ungheni și totodată liderul unui grup de inițiativă aici în Ungheni. Bună seara, bine ați venit! Bună seara. Doamna Năstas, cu dumneavoastră de fapt aș vrea să încep, pentru că după acest reportaj au rămas ideile așa fierbinți. Vreau să vă felicit, grupul dumneavoastră de inițiativă a câștigat acest proiect comunitar și vreau să vă întreb de unde a venit această implicare din partea dumneavoastră, ce v-a influențat până la urmă ca să vă implicați în acest proiect? Cred că totuși necesitatea
Necesitatea creierii poate niște condiții, a unor condiții mai benefice pentru tineretul cartierului Dănuțeni, inclusiv și a celor maturi. Fiind un pic mai activă, am înțeles că trebuie să ne implicăm, trebuie să facem, să creăm ceva pentru orașul nostru, pentru cartierul nostru și de aici a venit decizia totuși de a ne implica insistent și după cum ați realizat și dumneavoastră, am câștigat proiectul. Da, dar de unde a venit această idee? Pentru că alte cartiere au venit cu idei de străzi pietonale, lumina stradală, dumneavoastră ați dorit un teren de joacă, sport și agrement. Cred că știți, viitorul nostru sunt copiii. Și deoarece este chiar o necesitate acută pentru a crea niște condiții copiilor care, cum am zis, sunt viitorul nostru, am încercat totuși să aplanăm mai mult la crearea unui teren de joacă, de sport, de agrement. Inclusiv beneficiază și maturii, fiind un teren și de agrement, adică de odihnă, fiind chiar și amplasat într-o regiune extraordinară, deci populată. Da, este un teren bine dispus unde pot beneficia cât copiii, cât adulții și chiar poate mai în vârstă persoane de etate mai Domnule Balan, ca să ne spuneți totuși mai multe detalii despre această inițiativă, cum autoritățile au reușit să convingă comunitatea, locuitorii să se implice cu astfel de inițiativă și să vină, iată, cu idei mai multe de probleme în comunitate și soluționarea lor? De fapt, Primăria orașului Ungheni întotdeauna și-a dorit promovarea dezvoltării socioeconomice a orașului Ungheni, implicând aici foarte mulți cetățeni. Ne dorim să avem un dialog cât mai deschis și, evident, prin formarea mai multor parteneriate între administrația publică locală și cetățenii. Cu părere de rău, în ultimul timp, foarte puțini cetățeni activi se implică, de fapt, în dezvoltarea socioeconomică a orașului Ungheni. De fapt, fiecare se implică anume pe domeniul pe care îl privește personal și mai puțin într-un domeniu mai vast pentru orașul Ungheni. De aceea, după cum cunoaștem, în orașele statelor Uniunii Europene, cetățenii sunt mai activi și evident că și autoritățile le oferă mai multe posibilități pentru a se manifesta. De aceea a fost necesar un schimb de experiență între orașul Ungheni și mai multe orașe din țările Uniunii Europene. Aici vorbim de România, Polonia. De fapt, ați preluat o idee. Da, am preluat, deoarece această practică la ei este mai de mult. Evident că am încercat să vedem ce trebuie de făcut pentru ca să implicăm pe cetățeni și am înțeles că este necesar să adunăm un grup cât mai mare de cetățeni, să vedem care sunt problemele cu care se confruntă acești cetățeni. Am remarcat că, de fapt, problemele care se confruntă sunt într-o anumită scară, da, până la o anumită barieră. Da? De aceea am considerat să formăm 7 grupuri de inițiativă pe 7 cartiere din orașul Ungheni, deoarece problemele, de fapt, mergeau de la o stradă până la alta și aici se oprea, de la strada dată pornea altceva și ca urmare a susținerii Ministerului Afacerilor Externe a Poloniei am reușit să atragem un proiect și urma ca cele 7 grupuri de inițiativă să vină fiecare cu o problemă stringentă, deoarece ca urmare a consultărilor am depistat că sunt peste 50 de probleme în toate cartierele din orașul Ungheni. Evident, fiecare cartier avea problema lor și le-am oferit posibilitatea ca ei să decidă pe fiecare sector care este problema cea mai stringentă la ei. Evident că a fost supusă votului și fiecare a venit cu un proiect. Evident că a fost un grup de experți atât de la Chișinău cât și din România care au analizat proiectele date și evident că ca urmare a prezentării foarte bine a proiectului din cartierul Dănuțeni, el a devenit și câștigător. Deci e vorba de o sumă de 270.000 de lei care s-au implementat în teritoriu prin acest teren de joacă. Da, 270.000 de lei de fapt este contribuția Ministerului Afacerilor Externe a Poloniei. Primăria orașului Ungheni a venit suplimentar cu o contribuție de în jur de 600.000 pentru a aduce finalitatea acestui proiect, deoarece este un proiect mai mare și era necesar ca în acest proiect să fie implicate toate generațiile, copii, tineri și persoane mai în vârstă. Da, și dacă nu greșesc, acest proiect a luat naștere în luna iulie 2016 și de fapt este o premieră locală de interacțiune între autoritatea locală și comunitate. Cât de receptivi au fost oamenii în această interacțiune? Bine, oamenii sunt puțin mai reticenți deoarece este un proiect mai nou pentru ei, da? Ei au fost deprinși ca autoritățile publice locale de fapt să rezolve problemele și noi le-am
permis până la urmă să vină și ei cu inițiativă, au fost făcute și anumite sondaje, astfel a luat naștere aceste grupuri de inițiativă. Da, eu vă mulțumesc și pentru că spuneam că astăzi avem o emisiune realizată în format duplex, deci avem și canal regional în legătură cu noi, acolo la fel avem doi invitați. Domnul Vasile Cioaric, coordonator program Buna Guvernare Centru Contact, și domnul Valeriu Guță, primarul satului Ciorești, raionul Nisporeni. Domnilor, eu vreau să vă salut, să vă spun bună seara și bine ați venit în această emisiune. Și vreau să-l întreb pe domnul Cioaric ce înseamnă de fapt implicare în procese decizionale și ce ar trebui să facă comunitatea pentru a deveni această implicare cu adevărat una reală și ca să aducă și rezultate până la urmă. Vă mulțumesc și vă zic și eu bună seara. În primul rând, aș vrea să încep cu faptul că în ultimii ani în Republica Moldova s-a creat un cadru normativ care este favorabil participării cetățenilor în procesul decizional. Trebuie să amintim aici că atât Constituția Republicii Moldova în articolul 109, cât și legea privind administrarea publică locală și mai recent legea privind transparența în procesul decizional arată foarte clar care sunt posibilitățile și cum pot cetățenii să se implice la nivel local în procesul decizional. La nivel local, cetățenii au mai multe posibilități de a se implica și, în primul rând, aș vorbi despre faptul că ei, împreună cu autoritățile locale, pot să participe la elaborarea, adoptarea și implementarea strategiilor și planurilor locale de dezvoltare. Avem acum foarte multe exemple când în localități se elaborează strategii de dezvoltare în prezent până în 2020, când întreaga comunitate este implicată în acest proces. Și despre aceasta cred că o să vorbească și colegul nostru, domnul primar, despre cum se face acest lucru în Ciorești, dar vreau să vă spun că posibilități sunt foarte multe ca cetățenii să se implice și trebuie doar ca cetățenii să cunoască aceste procedee, aceste forme, iar autoritățile publice să le ajute cetățenilor ca ei să se implice cu adevărat, ca într-adevăr să nu fie o formalitate, să nu fie oamenii invitați la niște adunări unde ei de fapt nu pot să spună cuvântul, iar dacă și își spun cuvântul, deci nu tot timpul este luată în considerare. Una din formele foarte eficiente și niște pârghii foarte eficiente de a participa la procesul decizional local este întrunirea cetățenilor în organizații neguvernamentale, adică crearea diferitor asociații obștești locale, prin intermediul cărora cetățenii pot cu adevărat să se implice eficient în procesul decizional. Și noi, Centrul Contact, ca un centru de resurse pentru societatea civilă, susținem crearea, susținem deci dezvoltarea, consolidarea capacităților organizațiilor neguvernamentale la nivel local. Și cred că prin aceste asociații obștești, cetățenii pot mult mai bine, mult mai eficient să se implice în soluționarea problemelor locale. Domnule primar Guțu, și aș vrea să vă întreb și pe dumneavoastră, din experiență în primul rând, pentru că din câte știu aveți nu un mandat, aveți 3-4 mandate, felicitări pe cu această ocazie. Dumneavoastră, din experiența dumneavoastră, ce cunoașteți posibilități de implicare are cetățeanul, fie la dumneavoastră în teritoriu, fie în alte localități, din ce vă spun colegii, ați putea să enumerați careva posibilități de implicare în luarea deciziilor anume a cetățenilor? Da, sigur că pot să enumăr mai multe exemple de felul acesta, având în vedere experiența de mai mulți ani de activitate pe care o am. Și, în primul rând, mai grăitor va fi dacă spun un exemplu concret. De exemplu, fiecare comunitate are o strategie de dezvoltare socioeconomică după care se conduce în activitatea sa și anul trecut noi a expirat termenul acestei strategii și noi am început să lucrăm, să elaborăm o nouă strategie de dezvoltare socioeconomică a comunității. În acest fel, noi am făcut consultări publice cu diferite categorii de cetățeni, i-am organizat în așa numitele focus grupuri, care, zicem, focus grup pentru tineri, focus grup pentru oameni în etate, pentru persoanele cu dizabilități, persoanele romi, că am o localitate de romi în comună și alte categorii de cetățeni care și-au spus ce ar dori păsul, să zicem așa, ce ar dori în următorii ani ce ar dori să fie inclus în această strategie ca în următorii ani să fie implementată. Și de ce este necesar
ca cetățeanul să fie implicat atât la etapa de elaborare, fiindcă ulterior poți pe acești cetățeni să îi implici la etapa de implementare a proiectelor. Exemplu concret, noi acum chiar suntem implicați într-un proiect cu UNDP-ul, cu Programul Națiunilor Unite pentru Dezvoltare, se numește Migrație și Dezvoltare Locală, prin care, după ce am aprobat strategia despre care vorbeam, am consultat cu cetățenii și cu o asociație obștească a băștinașilor, care a fost creată în comunitate, și nu numai cu cetățenii din comunitate, dar și cu cei plecați peste hotare actualmente, am consultat cam ce ar dori dumnealor să realizăm în comunitate din banii care ne oferă acest proiect, adică $20.000, și din toate s-au lucrat în grupuri, așa cum am spus, și au fost făcute sondaje, au fost făcut și sondaj online prin rețele de socializare și s-a discutat și la direct. Am avut în vară, în luna august, Ziua Diasporei, am adunat pe persoanele plecate de peste hotare și am consultat și pe dumnealor și dumnealor au solicitat ca să dezvoltăm un serviciu de salubrizare, adică să procurăm o unitate de transport care cu ajutorul căruia să facem curățenie în comunitate. Și actualmente, din cadrul proiectului, așa cum am vorbit, vom primi $20.000. Autoritatea publică locală va aloca $160.000 și cu coparticiparea, cu cofinanțarea cetățenilor și în mod deosebit în cazul dat și a celor plecați de peste hotare, pentru o rețea modernă, de așa numită rețea de crowdfunding, au posibilitatea să doneze și până la momentul actual au donat circa $1.000 și am mai strâns, așa cum zici, bani cash, încă circa $10.000. Mai avem, fiindcă urmau să strângă în general $2.000 și mai avem circa încă vreo 35 de zile și suntem siguri că vom strânge și această sumă și adică încă circa $10.000 și vom realiza acest proiect. Dar exemple de implicare pe parcursul activității sunt foarte multe. Noi în comunitate am construit șapeduct, unii cetățenii i-am întrunit într-o asociație obștească, dumnealor au solicitat și au dorit să participe la construcția apeductului, au venit cu contribuție atât în muncă, cât și cu bani cash și cu contribuția autorităților publice locale, cu donații și granturi de la Guvernul Elveției. Am reușit să construim apeduct în 2 localități, atât în Ciureș cât și în satul Vulcănești. Costul estimativ acolo se estimează la circa 15 milioane de lei. De asemenea, și la etapa de gazificare și la multe proiecte și la proiecte de gazificare și la multe alte proiecte sunt implicați cetățenii din comunitate. Noi consultăm oricând avem posibilitatea, mai avem în teritoriu un post local de radio, unde suntem organizate emisiuni interactive, o dată în săptămână, ne stăruim ca să nu încălcăm acest grafic. O dată în săptămână ieșim la reprezentanții autorității publice locale, ieșim la emisiuni interactive, unde cetățenii au posibilitatea să ne adreseze întrebări, unde noi putem să le dăm explicații și, în general, și prin alte metode, noi putem să ținem pulsul pe adică să ținem pulsul pe situația existentă în comunitate. Da, domnule Guțu, vă mulțumim pentru acest, în primul rând, exemplu concret și de aceea aș vrea să-l întreb pe colegul dumneavoastră de aici, de la Ungheni, domnul viceprimar, acest proiect pe care l-a câștigat cartierul Dănuțeni a fost o premieră locală. După asta ați mai continuat și cu alte proiecte de acest gen de colaborare între comunitate și autoritate locală. Da, de fapt și orașul Ungheni, ca și Comuna Ciurești, este beneficiarul programului Națiunilor Unite. Suntem implicați în același program, deci de asemenea am făcut un sondaj în orașul Ungheni să vedem de fapt care este cea mai stringentă problemă a orașului Ungheni și evident că prin sondajul făcut
S-a văzut că, de fapt, parcul central este problema care cetățenii doresc să o soluționeze într-un mod cât mai urgent. De asemenea, noi beneficiem în urma Programului Națiunilor Unite de suma de $20.000. $10.000 au venit contribuție din partea Consiliului Roșenesc Ungheni, $10.000 au venit contribuție de la Consiliul Raional Ungheni, iar 10.000 urmează a fi colectate ca contribuție de la cetățeni. S-a colectat deja ceva? Deci la moment sunt colectate în jur de €2.000, dar suntem siguri. În ce perioadă asta a fost? Bine, noi avem, cred că în jur de o lună aproape, dar mai avem încă la dispoziție 2 luni și suntem siguri că suma de $10.000 va fi colectată, doar ce vedem un activism din partea cetățenilor care sunt aici în orașul Ungheni, precum și cei care sunt plecați atât în orașele din Republica Moldova, cât și cei plecați peste hotare. Deci noi nu ne-am oprit aici. De fapt, și prin formarea celor 7 grupuri de inițiativă care au venit cu un anumit proiect, noi urmează ca în un an, 2 să le ducem la bun sfârșit, ca cetățeanul care a fost implicat să vadă că a fost auzit de fapt și ceea ce a solicitat, noi am reușit să realizăm. Am trimis și niște scrisori de intenție și orașelor înfrățite pe care le avem și în primul rând celor din România. În România avem 4 orașe înfrățite care am intervenit cu rugămintea de a fi parteneri în implementarea acestor proiecte aici în orașul Ungheni. De fapt, cele 7 grupuri de inițiativă au fost de fapt legalizate pentru decizia Consiliului Roșenesc și urmează ca de fiecare dată când este necesar de a vedea care sunt problemele cetățenilor orașului Ungheni să fie atrași și dânsii, să vină cu anumite consultații. De fapt, ca și la Ciorești avem o strategie de dezvoltare a orașului Ungheni care practic în fiecare an este actualizată la cerințele cetățenilor orașului Ungheni. Doamna Anastas, cât de auzit sunteți acolo în cartierul Dănuțeni, cât de ușor în proiectul dumneavoastră a fost să colaborați cu autoritățile locale? Am avut o susținere la autoritățile locale, mai puțin agreabile au fost locatarii, fiind proiectul chiar inițiativa, adică, cum ați menționat, am fost, să zicem, primii care am câștigat un astfel de proiect. Locatarii au fost la bun început un pic mai pesimiști, mai retrași, după câteva întâlniri cu locatarii, au început să fie activi, s-au bucurat de acest proiect și zic că chiar au contribuit cu ce au putut, cât financiar, cât fizic. Asta și am vrut de fapt să întreb ce spune comunitatea deja după ce acest proiect a fost finalizat, este la așteptările dumneavoastră sau sunt și nemulțumiri din partea comunității? Ba nu, cred că nemulțumiri nu sunt, deoarece s-a făcut un lucru foarte bun. S-a făcut o zonă unde este repartizată în 3 mini-zone, adică de export, joacă pentru copii, de agrement și odihnă pentru vârstnici. Deci este un parc chiar binevenit și absolut toți sunt bucuroși de ceea ce s-a făcut, ceea ce s-a realizat și sperăm să mai realizăm astfel de proiecte. Da, aș vrea acum să facem un salt tocmai la Sângereii Noi și să vedem un reportaj de acolo, cum au reușit, un exemplu de fapt de acolo, cum au reușit localnicii de acolo să vină cu o inițiativă comunitară. După care revenim. Cine cunoaște mai bine problemele satului dacă nu locuitorii săi? Implicarea cetățenilor în luarea deciziilor pot asigura o dezvoltare mai rapidă a localității. Evident, dacă și reprezentanții primăriei vor ține cont de inițiativele localnicilor. Spre exemplu, în Sângereii Noi este deja un lucru obișnuit ca primarul și localnicii să interacționeze împreună în realizarea unor proiecte importante pentru comunitate. În urma unor dezbateri, una dintre idei a prins viață: deschiderea unei spălătorii sociale. În așa mod a fost identificat un serviciu de care să beneficieze mai mulți localnici. Motivul? În Sângereii Noi nu există apeduct și nici canalizare centralizată. Cu apa ne descurcăm cam rău. Dacă vrem ca să spălăm, înseamnă că o zi nu luăm apă
și a doua zi nevasta ieși spală. Acest serviciu de spălătorie a fost inițiat cu suportul Organizației Națiunilor Unite în Moldova. La acest serviciu a contribuit și primăria cu alocarea spațiului și achitarea energiei electrice și cetățenii au venit cu alt suport anume pentru amenajarea acestui local. Pentru persoanele în etate, spălatul hainelor era o adevărată povară. Astfel a fost lansat și un alt serviciu. O echipă de voluntari preia rufele de la bătrâni și le duce la spălătorie și le aduc înapoi deja curate. Ne le ies, ne le aduce și mă bucur că am miras frumos și dorm pe curățel. Pensionarii și persoanele defavorizate beneficiază de serviciile spălătoriei în mod gratuit. Pentru celelalte familii din localitate care, să zicem, nu au o mașină automat acasă sau au niște lucruri mai mari, mai voluminoase care acasă nu le pot spăla, deci pot beneficia, vin aici și își spală, dar contraplată. De la lansare, spălătoria s-a transformat și într-un centru de comunicare pentru cei care se întâlnesc la spălatul rufelor. Localnicii se bucură de un serviciu social care a pornit de la implicarea lor directă. Iată un exemplu concret de o problemă în comunitate, a fost rezolvată prin această cale. Le mulțumim colegilor de la studioul Camera Regională Chișinău pentru că ne-au pus la dispoziție acest material și aș vrea acum să-l întreb pe domnul Cioarec, cum dumneavoastră vedeți educarea cetățeanului ca acesta să se implice până la urmă în luarea unei decizii, cum să-i facem să fie mai responsabili și să-și soluționeze cu inițiativa lor o problemă în comunitate? Eu aș începe probabil că puțin invers. Cum să educăm funcționarii publici, autoritățile publice locale, ca ei să meargă, cum să spunem, în popor și să implice cetățenii în procesul decizional. De ce încep așa? Pentru că de multe ori, anume atunci și anume acolo unde autoritățile publice sunt active, unde conștientizează faptul că fără cetățeni este greu de soluționat problemele lor, anume acolo și cetățenii sunt receptivi și merg la întâmpinare. Dar dacă să vorbim despre cetățeni, în primul rând, în localitățile noastre, după cum știm, au rămas puțini din cei care erau economic activi, social activi. Știm că avem sate depopulate și dacă au mai rămas în localitățile noastre 10, 15, 20 de oameni care cu adevărat pot să se implice activ și să vină cu propuneri eficiente pentru autoritățile publice locale, ar fi păcat ca autoritățile locale să nu folosească acest arsenal care există în localitate. Noi când mergem în localități, în primării, vrem ca în primul rând funcționarii din primărie să cunoască legislația care îi spune foarte clar cum trebuie de implica cetățenii în procesul decizional și prin intermediul activului satului, prin intermediul consilierilor locali să aducă aceste informații și pentru cetățeni. În multe localități se desfășoară fel de seminare, traininguri, convorbiri cu cetățenii în care li se explică foarte clar că de fapt ei au dreptul, nu că au posibilitatea, dar au dreptul să participe și să vină să-și spună punctul de vedere la primărie, la Consiliul Local. Noi mulți ani am luptat cu faptul că, mai ales consilierii noi aleși, nu înțelegeau cum, adică cetățeanul poate să vină liber să participe la ședința Consiliului Local. Cu ce ocazie? Noi ne-au ales pe 4 ani de zile să ne dea pace să lucrăm, așa uneori spun consilierii. Și au fost și cazuri când cetățeanul a vrut să vină să asiste la ședința Consiliului și i s-a spus așa foarte clar, du-te și caută-ți de treabă că noi aici avem de rezolvat probleme. Au fost și alte cazuri când chiar un consilier local, vrând să filmeze ședința pentru a posta, pentru ca să o vadă mai multă lume, a fost bruscat, i s-a deteriorat camera de luat vederi și așa mai departe, pentru că aleșii locali nu înțelegeau că transparența în procesul decizional, de fapt, este chezășia implicării cetățenilor în soluționarea problemelor locale. Acolo unde nu este transparență, nu este acces la informație de interes public, acolo nu putem aștepta ca cetățenii să se implice, să vină cu propuneri, să vină și să pună umărul la rezolvarea problemelor. De obicei, cum spun oamenii la țară, ei acolo se adună, ei singuri decid, noi aflăm despre asta în ultimul moment și mai ales aflăm din mass media ce s-a decis la Consiliul Local. Deci, cetățeanul poate și trebuie să fie educat
în spiritul participării active, dar singur cetățeanul, fără o susținere din partea autorităților locale, fără o susținere din partea societății civile, pe care noi, pe toate căile, vrem să o susținem în localități, este greu ca să ajungă la acel nivel de conștientizare a rolului său în societate. Vreau să vă spun că avem o susținere foarte mare în prezent și mai ales în anii aceștia de la organismele internaționale pentru consolidarea capacităților societății civile. Chiar acum există un anunț de proiecte de la Uniunea Europeană de circa 6 milioane de euro, care așa se numește consolidarea capacităților societății civile din Republica Moldova. Și cel mai important e că din aceste 6 milioane, 70% din această sumă va fi orientată spre organizațiile neguvernamentale din localități, adică așa numitele organizații care se află la firul ierbii, grassroots organization. Și deci, dacă acest proiect mare va fi realizat, noi practic în fiecare localitate am putea să avem câte o organizație neguvernamentală foarte bine pregătită, consolidată, care ar putea prin intermediul programelor, proiectelor și în colaborare cu autoritățile locale să implice, să educe cetățeanul ca el să fie activ, să poată să participe plenar la soluționarea problemelor proprii. Noi avem destule exemple și ne pare bine că în ultimul timp foarte multe autorități publice conștientizează și vor și chiar implică cetățenii în diferite probleme locale. Noi am ajutat să fie elaborate 6 strategii de combatere, prevenire și combaterea corupției în 6 localități mari. Și vreau să vă spun că cetățenii au manifestat foarte mult interes și s-a pus problema așa, că cetățenii monitorizează elaborarea dar și implementarea acestor strategii. Și au fost create comitete de monitorizare în care au fost incluși cetățeni de rând. Și în felul acesta noi credem că acești cetățeni care au participat odată la acest proces, ei vor fi într-un fel tentați ca pe tot parcursul vieții să fie activi, să nu stea acasă, să nu aștepte ca cineva să le rezolve problemele. Avem multe de efectuat, de fapt, și în autoritățile publice locale, pentru că știm că consilierii sunt aleși odată la 4 ani, de multe ori corpul de consilieri este modificat 50, 60, 70%, vin oameni noi în consiliu, pe care nu i-a învățat nimeni ce înseamnă a fi consilier și, cu părere de rău, sunt puține programe de instruire anume a aleșilor locali și atât aici este un câmp de activitate foarte larg, pentru că, de fapt, consilierii sunt reprezentanții poporului în puterea locală și dacă ei nu înțeleg că cetățenii pot și trebuie să fie implicați în procesul de luare deciziilor, deci nu putem aștepta ca cetățenii să fie activi, ca cetățenii să se manifeste din acest punct de vedere. Credem că noi vorbim despre descentralizarea autorităților publice, despre descentralizarea serviciilor publice, dar dacă nu vom consolida capacitățile autorităților locale, vom desconcentra, descentraliza și ne vom pomeni că, de fapt, competențe noi, atribuții noi vor fi acordate, dar autoritățile pur și simplu nu vor fi în stare ca să le exercite la nivel local. Și aici vorbim iarăși despre lucruri de perspectivă, vorbim despre amalgamarea autorităților localităților, vorbim despre consolidarea, despre crearea unor unități administrative teritoriale mai mari, mai eficiente, dar asta este o problemă de viitor. Domnule primar Guțu, și ca să continuăm ideea colegului dumneavoastră de platou, vreau să vă întreb, de ce până la urmă ar trebui cetățeanul să se implice în procesele decizionale? Doar dânsul își alege pentru 4 ani deputatul, fie consilierul, fie primarul, ar mai trebui încă 4 ani să-și mai bată capul de problemele comunității? Bună întrebare. De ce? Aș putea să răspund foarte succint pentru o singură propoziție, dar am să vorbesc așa mai detaliat. Deci, în primul rând, eu consider personal că implicarea cetățeanului este chezășia succesului activității autorității publice locale. Dacă să continui ce vorbea colegul, vreau să vă zic că Primăria Comunei Ciurești, de altfel și alte primării, noi transmitem ședințele Consiliului Local, avem online, în direct,
cetățenii au posibilitatea să ia cunoștință, mai apoi ele se arhivează pe pagina de Facebook sau pe pe alte rețele de socializare, pe site-ul primăriei și cetățeanul are oricând posibilitatea să ia cunoștință despre ce decizii, cum se iau deciziile. Dacă nu, dumnealui are posibilitatea să vină să participe nemijlocit la ședința Consiliului, să adreseze întrebări nemijlocit aleșilor locali. Sigur că nu vin toți cetățenii, sigur că nu toți sunt implicați. Sunt oameni mai deschiși pentru a se implica, sunt oameni mai reticenți. Dar, ca să vă răspund direct, faptul că cetățeanul se implică duce la aceea că proiectele care sunt realizate sunt păstrate, adică durabilitatea proiectelor implementate este mai bună, în sensul că dacă cetățeanul s-a implicat la construcția unei porțiuni de drum, atunci el va avea cu siguranță grijă ca această porțiune de drum să nu fie stricată, să fie păstrată. De exemplu, eu iarăși să folosesc un exemplu concret, dat fiind faptul că oricum autoritățile publice locale au un buget auster, chiar în anul precedent, în anul 2016, sunt situații, deci, când autoritățile publice vin cu careva proiecte care le consultă cu cetățenii, sunt situații când inițiativele vin însuși de la cetățeni. Și să știți că acele inițiative care vin direct de la cetățeni, acelea mai ușor sunt realizate și puse în practică. Deci anul trecut am avut de pe 3 străzi din satul Ciorești, cetățenii au venit cu inițiativa că ei vin cu contribuții financiară, ca și primăria să pună partea ei de contribuții și atunci să reparăm 3 porțiuni de drum. Lucru care l-am și făcut. Pe o stradă cetățenii au venit cu investiții, pare mi se, de aproape 100.000 de lei și noi am venit cu circa, chiar mai puțin decât ei, cu vreo 80.000. Pe altă stradă ei au venit cu 30.000 de lei și au plătit serviciile pentru ca să reparația drumului. Noi am procurat materialele care erau de vreo 50.000. Eu vorbesc reparația străzilor în variantă albă, așa. O altă stradă, ei au venit cu circa 100.000 de lei, noi am venit cu 110.000 de lei. Și să vedeți câtă implicare, cum au strâns acești bani și cum au grijă acum ca să nu treacă tehnică mai grea, cum au grijă ca să, când vin șuvoaie mai mari de apă, să iasă să îndrepte apa ca să nu strice drumul și așa mai departe. Deci, de aceea, încă o dată repet, că implicând cetățeanul, și eu de multe ori am făcut-o, nu de acum, fiindcă atunci când am venit în autoritățile publice locale, situația era financiară și mai precară, de așa cum posibilități de a aplica la diferite proiecte erau și mai mici. Și atunci când în față ai un număr imens de probleme pe care trebuie să le rezolvi și când te uiți în bugetul primăriei că resurse nu ai, care ar fi soluția? Soluția este să implici cetățeanul. Și cetățeanul, dacă îi explici că se face în interesul lui, atunci el pune nemijlocit umărul. Și eu am creat pe perioada activității mai multe asociații obștești și prin intermediul asociațiilor obștești am reparat și biserici. Chiar și construim acum în 2 biserici în comunitate, una într-o localitate, alta într-un cimitir. Vă zic că și la apeduct, și la gazificare, tot am creat mai multe asociații obștești și ei acumulează mijloacele financiare prin intermediul acestor asociații obștești și mai apoi, vă zic că cu contribuția financiară a autorităților publice locale și cu granturi, dacă reușim să mai scriem și un proiect, dar reușim, atunci rezolvăm, conjugându-ne eforturile, rezolvăm problemele comunitare. Și cetățenii le păstrează, dat fiind faptul că se implică, păstrează aceste obiective care durează în timp. Mulțumesc, domnule primar, pentru aceste exemple. Doamna Anastas, ce ați câștigat dumneavoastră sau ce ați învățat, mai corect zis, din această experiență de colaborare cu autoritățile locale? Am învățat că ar fi bine ca localnicii să vină cu inițiative. Sunt auziți, sunt susținuți și de aia zic că este bine de a coordona unele probleme, unele necesități ale localnicilor, deci cu autoritățile, pentru a realiza câte ceva, pentru a obține ceva.
Dar puteți să ne spuneți cum se uită vecinii dumneavoastră după implementarea acestui proiect? Ce spun cei din alte cartiere? Este o doză mică de invidie, fie albă, pentru că iată la voi s-a realizat și în altă parte nu? Invidie nu știu dacă ar fi invidie. Deci, o invidie care i-ar pune pe roate și pe alții. O invidie poate, să zicem așa, pozitivă pentru a se manifesta și într-o măsură care de a realiza astfel de proiecte. Cred că sunt optimistă, adică într-adevăr sunt optimistă, care știu că vreau să fac ceva și să primește și trebuie făcut ceva. Trebuie de ridicat, de adus locatarii noștri la o concluzie că suntem buni, putem face ceva și în comun se realizează mai multe. Domnule Bălan, dar până la urmă ce are de câștigat administrația publică locală de la această colaborare cu comunitatea? De fapt, noi vedem dacă, bine, în viziunea noastră a autorităților locale, credem că problemele care noi încercăm să le soluționăm sunt problemele corecte, dar prin consultarea cu cetățenii vedem dacă mergem spre viziunea sau spre direcția corectă sau, de fapt, noi încercăm să soluționăm o problemă, dar problema cetățeanului este cu totul alta, da? În mai multe cazuri am înțeles că mergem în direcția corectă și prin faptul că cetățeanul vine și ne spune că uite, ceea ce faceți bine, da? Dar pe lângă asta ar trebui de fapt să mai rezolvați problemele la nivel local, de cartier, de ce a fost necesitatea de a ne axa pe mai multe zone din oraș. Asta și ne permite ca să avem ca susținere pe cetățeni. De fapt, prin deplasările, fiindcă în cadrul proiectului dat am avut peste 15 deplasări în teritoriu, anume la cetățean, am observat că cetățenii sunt de fapt cam sceptici, deoarece este o experiență nouă pentru dânsi pentru a veni în susținerea autorităților locale, dar timpul trecând, proiectul fiind implementat, cetățenii fiind auziți, ei înțeleg că totuși ei sunt auziți, da? Și le sunt rezolvate problemele lor. De fapt, în localitățile rurale, cum ar fi, de exemplu, Comuna Cioreș și alte localități rurale, această experiență este mai veche. Cetățenii sunt mai de mult implicați în problemele de apă, canalizare. Dar este o diferențiere între cetățenii de la sate și cei de la orașe. Sunt mai motivați sau mai entuziasmați cei de la sate ca cei de la orașe, cumva? Bine, în sate mai de mult se practică lucrul ăsta, anume cetățenii sunt implicați la soluționarea problemei, să zicem, de apă, canalizare, pe când în oraș cetățenii au fost învățați până acum ca problema lor să fie soluționată de către primărie. În ultimul timp, de fapt, primăria vine cu, să zicem, apă, canalizare până aproape de poartă cetățeanului, iar el urmează ca să-și facă conectările. Pe când până acum, poate ca de pe timpuri, el s-a învățat că el trebuie să aibă apa la robinet, iar lucrul acesta trebuie să-l facă autoritățile locale. Eu propun acum să ne teleportăm tocmai la Cimișleia. Colegii noștri de la postul de televiziune Media TV Cimișleia au ieșit în stradă și au întrebat cetățenii despre ce gândesc ei, despre participarea comunității în procesele decizionale, după care revenim în studio. Spuneți-vă, cât de des vă implicați în soluționarea problemelor comunității? Spun așa, des. Și la ședințe, la Consiliul Orășănesc. Am participat și am luat parte activă în soluționarea problemelor la sat. Da? N-am avut așa o ocazie. Nu. N-am fost că... Nu știu, n-am fost. Nu prea mă implic în soluționarea problemelor. Nu, n-am participat și nu mă implic. Eu stau mai deoparte, mai bine e. Nu m-a invitat nimeni la adunare la nică și mă pot implica. Nu știu, asta eu nu pot răspunde la așa întrebare, că n-am atribuții practic cu primăria de fele. Dar de ce vă implicați în soluționarea acestor probleme? Pentru că nu sunt indiferent. Мы доверяем консилиерам. Пусть работают консилиеры. Pentru a perfecționa starea orașului, pentru a face orașul mult mai curat ecologic. Toată societatea civilă îi în drept. El trăiește aici, are copii, el trebuie să alimentează. Dacă e în oraș, apoi interesul tot societății. Pentru că vreau să apăr patrimoniul care aparține gospodăriei sau satului sau mă știu și. Cât de receptive sunt autoritățile locale la propunerile cetățenilor? O parte participă activul satului la soluționarea problemelor, dar mai multe
să lasă așa în voia soartei. Se respectă. Da, se respectă. Oamenii la noi sunt conștienți și ascultă și merg pentru a ajuta tineretul spre a face ceva bine pentru oraș. Dacă s-o cerut ceva să ne se repare drumul și ala de ani, de zile, ca să ceva, ca și nu să mai repare, ca să ne repare cu apa. Ar să facă. Și tot cu promisiuni. Toate întrebările astea se rezolvă, cred că nu chiar zic așa pozitiv, dar în orice caz o parte dintre ele se rezolvă. De ce credeți că implicarea cetățenilor este importantă pentru soluționarea problemelor comunității? Sunt consilierii, ce mai trebuie și cetățenii să se implice? Cum credeți? Păi o parte le aduce cetățenii, le aduce aminte consilierilor de propunerile care le-au propus cetățenii pentru că se aleagă. Și cred că ne aduc și aminte să mai trezesc. Pe mine mă aranjează tot cum și se trece în sat și nu mă plâng. De a-și exprima opinie. Pentru a ști ce se întâmplă în oraș și pentru a ajuta și ei, acești consilieri. Pentru că și tineretul are voie să-și expună părerile și să dea ajutor orașului. Păi bineînțeles, ca să facă o schimbare, să facă ceva, să iasă ceva la iveală, să vadă, să cunoască ceva. Iar și bine că mai mulți ne implicăm, dar la noi oamenii stau încă nepăsători față de ce și îi înconjoară pe dânși. Mulțumim încă o dată colegilor de la postul de televiziune Media TV Cimișlei pentru acest Vox Populi realizat printre cetățeni. Și acum aș vrea să adresez o întrebare comună invitaților noștri din Chișinău și aș vrea un răspuns foarte succint pentru că practic nu mai avem timp la dispoziție. Domnule primar Guțu, domnule Cioarec, cetățenii sunt auziți, dar nu atât de mult cât s-ar dori de către autorități. Și dacă e să facem o paralelă între autoritățile locale și cele naționale, dacă este o diferențiere, unde ar fi mai mare problema? Dacă se poate foarte succint. Da, deci eu o privire așa să spunem că de la Chișinău. Credem că autoritățile centrale ar putea să conlucreze și să consulte mai activ cetățenii, mai ales atunci când se adoptă hotărâri de guvern sau legi care au un impact foarte major asupra populației, iar la nivel local credem că primăriile ar putea mai mult să folosească această pârghie în procesul decizional, anume consultarea cetățenilor pe cele mai importante probleme ale comunităților. E așa o privire deja dumneavoastră de la Chișinău, dar e o privire de la sat spre Chișinău. Deci, eu nu știu, cel puțin așa cum le văd de lucruri de la mine, de la Ciurești, noi oricum consultăm cetățenii, suntem mai aproape de cetățeni, asta e și normal, am în vedere și fizic suntem mai aproape și de aceea eu consider că ar fi necesară ca și de la centru, fiindcă actele legislative care se propun Parlamentului spre aprobare, după cum știm, sunt consultate cu societatea civilă, de exemplu cu Calmul la noi, ceea ce se referă la autorități, da, diferite consilii de participare, dar ar fi poate că benefic dacă actele legislative sau proiectele de legi, proiectele de hotărâri de guvern, cele mai importante, nu vorbesc toate care sunt, dar cele mai importante care vizează localitățile și așa mai departe, să fie consultate de la centru cu societatea civilă și din teritoriu, adică din diferite regiuni ale țării. Și atunci cred că deja va fi o garanție mai mare că aceste legi și hotărâri vor lucra mai eficient. Da, vă mulțumim pentru aceste răspunsuri. Domnule Bălan, pe final, unde ar avea nevoie autoritățile locale mai mult de sprijinul cetățeanului? Care ramură a orașului ar avea nevoie de implicarea locuitorilor mai mult? Ultimii ani, bugetul local este un buget participativ, adică sunt invitați atât agenții economici cât și cetățenii pentru a veni cu propuneri și dacă ne uităm la agenții economici, la stabilirea taxelor locale, precum și cetățenii care sunt rugați să vină cu niște propuneri referitor la cheltuielile care urmează a fi efectuate din cadrul bugetului. De asemenea și la, cum am menționat,
reacționat la actualizarea strategiei de dezvoltare, care odată la un an, 2, 3, evident că este necesară actualizarea, deoarece pe parcurs apar alte probleme care este necesar de a fi incluse în strategia de dezvoltare socioeconomică a orașului Ungheni. Doamna Anastas, de unde au unghenenii entuziasm să se implice în cazul dumneavoastră, vreau să vorbesc, și ce le-ați spune celor care sunt mai pasivi și care nu prea sunt interesați de problemele comunității? În primul rând, deci fiind cu un entuziasm mai, să zic, mai scăzut, au luat exemplu de la autoritățile locale care au participat activ, cât Consiliul Raimunan, cât atât și primăria, la plantare arborilor decorative, la arbuștelor, etc. Astfel, să zicem așa, ridicându-i entuziasmul pentru a participa și activ. Clar că aș recomanda, totuși, să fie mai activi, să nu fie atât de indiferenți de ceea ce să face totul pentru ei, fiindcă locatarii sunt primii beneficiari de astfel de realizări și deci anume împreună, muncind în comun, se va realiza ceva frumos, tot pentru noi. Da, eu vreau să vă mulțumesc pentru participare în această emisiune. Vă așteptăm și cu altă ocazie. Le mulțumim și colegilor și invitaților din studioul Canal Regional din Chișinău. Doamnelor, domnilor, atât a fost pentru această ediție. Vă dorim o seară frumoasă alături de cei dragi. Toate bune! Să muncim mult, ori să muncim cu cap. Să economisim, ori să risipim. Să ne implicăm, ori să așteptăm. Noi alegem, împreună, la emisiunea Alternative, în fiecare săptămână la televiziunea ta. Alternative, idei bune pentru o viață prosperă.